Salut și bine la un nou episod de Cosmine. Astăzi facem un nou episod de Critical Ops. Bine, știu că n-am mai postat de ceva timp, dar am avut școală, chestii și na. Ok, hai să începem. Dar înainte de a începe acest episod, vreau să vă rog să nu ezitați să apăsați butonul de like, acolo un share. Intrăm aici pe server. Știu că n-am intrat din prima pe server și după să puneți filmarea, dar cel mai bine să vedeți și voi pe ce server intru. Ok, ne-a băgat pe server. Stăm aici. Stați puțin. Că ne permitem. Exact. Și mișcă numai 50 de FPS-uri. Asta e grozav. Da, o să am minim. Așa mă descurc să văd acolo ținta unde trebuie să dau. Asta mai rămas în viață. Mamă, e 0 la 11. Bine, mă. Dă-i. Spare. Ok. Nu uitați să vă și voi butonul de like acolo. Să fie un video mai scurt așa. Ce vă zic? Mamă, suntem 4 la 2, 3 și pe la 4. Și cred că sunt 10. Este mare grenade, m-am uitat, dar... Mor. Mamă. Glock? Nice. Mamă, frate. Bine că nu l-ai de tot. Dă-mă-l. Thanks. Am și aici un skin. Bă, nu am skin. Grozav. Marinică talpăită. Când te prinde, cum te... Fii atent. Bă, crezi că ăsta stătea AFC. Bă, dar n-ai cum. Cred că era în A și după aia a venit gen spre B. Aici, unde plantează ăsta bomba. Bine, pot să fie și unii nabi și să aibă skin, dar nu-i bai. O să-ți bage chestii și hack. Dar cel mai probabil este să nu încercați niciodată să vă băgați hack pe Critical Ops, numai dacă vedeți videouri pe YouTube adevărate. Dați pe linkul din descriere. Bine, nu de la mine. Era acele videoclipuri și îl băgați. Trebuie să trimite să liste la două aplicații. Și da. GG. Nu uitați să apăsați și butonul de like acolo. Ne luăm un AUG. Ce faceți voi? Am mâncat și eu smoke-ul ăla. De fapt, l-am aruncat eu. Mamă! Îți dau moca. Mă uit la asta, zic ce puțin. Bine, dă-i, măi! Bombă! Mamă, ce mă spune!
Fix în ultima secundă, deci când intrat la lui am speriat. Hai mă să-mi iau și un M4. Nu-mi iau un M4, nu mai jucat de mult. Intră cineva la noi? Nu. Ai găstat. Suca! Suca, suca! Dă-ți! Luați ar flash-ul să ți-l iau. Jocul puteți găsi și voi și pe calculator și pe mobil, desigur. Dă, luat ar dracii. Luat ar dracii! Da. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Bă, de ăștia nu văd pe hartă. Eu văd pe hartă. Asta mă tot, da? Gen. Stai să vezi ce dă surprise. Mai unul. Așteptați. Cred că am filmat ceva. Cred că vom face partea a doua, deoarece am filmat doar 11 minute deja. Uitați să dați butonul de like, share, subscribe. Eu am fost Cosmin și voi. Eu v-am salutat.